Într-un ținut străvechi al pustiei, un bătrân profet numit Elion a primit o viziune în toiul nopții. Cerurile s-au deschis, iar o voce puternică i-a vorbit. Elion, scrie ceea ce vezi, căci în anul 2026 se va împlini o mare profeție. Profetul a văzut un oraș modern cu clădiri ce atingeau cerul, dar oamenii erau pierduți, îndepărtați de lumina divină. Din cer a apărut un nor strălucitor, iar din el a ieșit un mesager al Domnului, purtând o coroană de lumină. Mesagerul a vorbit. În 2026 se va deschide un timp al întoarcerii. O stea va lumina noaptea, iar cei care își deschid inimile vor găsi adevărul. Cei ce vor asculta vor fi vindecați, iar cei ce vor ignora vor cunoaște foamea sufletului. Elion a scris totul pe un pergament și a avertizat poporul. Vremea e aproape, fiți gata să recunoașteți semnele. Și așa profeția a fost transmisă spre împlinirea ei în vremurile ce vor veni. Iar dacă îl iubiți pe Dumnezeu și credeți în puterea Lui, tastați acum amin în comentarii.